Salut, sunt Robi și astăzi îmi face un nou video pentru care vreau să fac un vlog în care vreau să vă arăt cum să conidați în pandemie. Deci, cu telefonul vostru pe care îl aveți, puteți înregistra colindele și după aceea mergeți la colindat și puneți înregistrarea respectivă. Da? Dacă nu aveți o aplicație de a înregistra, puteți să căutați pe magazin Play sau pe X-Store și așa mai departe aplicații de înregistrat voce. Și dați acolo și așa mai departe. Da, să vă spun că dacă vreți să nu luați coronavirus, încercați să nu scoateți absolut nicio vorbă, numai mergeți și puneți colinde de pe telefon. Și cam asta ar fi soluția. Și dacă colindați pentru bani, puteți să așteptați să vă dea bani. Dacă vrea să vă dea bani, dacă nu, asta este. Dar atunci când mergeți la colindat, vă recomand să luați și o mască de protecție pentru că s-ar putea ca unii să vă chiar ceară așa ceva. După cum vedeți, am reușit să înregistrez vocea, bun. Acum căutăm o listă, da? Avem aici lista, da? Poate unii dintre voi o să vă scrie în engleză și așa mai departe, dar avem aici ce am înregistrat eu și cu înregistrarea asta mergeți la colindator. Deci mergeți la colindator cu telefonul. Este cea mai tare soluție pentru a împiedica răspândirea noului coronavirus. Moș Crăciun, cuplete la capăt. Moș Crăciun, cuplete d'albe, a sosit prin nămeți și aduce daruri multe la fetite și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Da? Frumos colind, dar voi puteți să cântați alte colinde și voi mergeți așa, cu mai multe versuri, cu tot ce știți voi și cum vreți voi, în felul cum vreți voi să-l înregistrați, da? Deci cam asta ar fi fost și cu vlogul din ziua de astăzi. Vă urez o zi bună și la revedere!